Noi am servit, mergem mai departe acum. Facem schimb de mărfuri. Schimb de mărfuri. Ne-ați adus un fund plin. Fundul cui? Fundul cuiva și v-am adus și eu. Ia să vedem ce ai adus aici. Îți mulțumim. Nu știu, gustați. Mulțumim frumos. Foarte bun, îți mulțumim. Claudiu? Fondul nostru. Bunătate. Ai tot al vostru? Claudiu? Vino să servești Voi un aveți fund. Eu mai unul. La așa ceva. Datorită Bunătate. eforturilor care le-ați făcut. Bunătate. Trebuie să degustați. Claudiu? Te rog frumos. Bag aici. Nu fundul. Cârnatul. Cosmin, servește-l pe musafirul nostru cel mai important. Ia Maxi. Eu zic că e cam picant pentru el. Mamă, dar ce bun. Eu zic să nu-i dai că și frige. Da. Mamă, dă-l încoace, dă-l încoace. Lasă că nu... Oricum n-am mirosit. Servizorul. I-ați dat și mă? Servește. Foarte bun. Foarte bun cârnatul. Costin, servești? Sigur că aveți. Hai, Costin. Hai Costin, hai Costin, hai Costin. Am venit. Wow! Mersi. Ia pe mai mamă ce bun e de fel de băutură. Nu știu, eu cârnați mănânc și de ăștia mari, dar știi că în foarte general mișto. cei mari, sau ce am văzut așa că să mai fac, au foarte multă grăsime. mișto. Foarte mișto. Uite ăștia nou. Uite la ei. Mișto. Vezi? tot Nu. mai- Deci că uite la ei. Stai mă, să te uiți la ei, nu să-l mănânci. Ia de acolo la mâncat. M-am uitat la ei cu gura. Am înțeles. Mi se pare Spune. fain. Super. Super bun. Bagă în gură și savurează. Foarte bun, îți mulțumim. Este suficient. Foarte Să fie bun. primiți. Doamne ajută.